Marți 22 octombrie, Muzeul Național al Banatului a deschis ușile unei expoziții speciale, un dialog fotografic între trecut și prezent. Curatorul Ovidiu Gaidoș a creat o călătorie prin arhivele Episcopiei Greco-Catolice de Lugoj, aducând la lumină imagini și documente care ne spun o poveste de 170 de ani. Părintele Mihai Răzvan Oprișa, protopopul de Timișoara, a transmis salutul și binecuvântările preasfințitului Ioan, dar și lucruri inedite și date istorice. Până pe 22 decembrie, în holul bastionului Maria Terezia, strada Martin Luther, numărul 4, Timișoara, ai ocazia să descoperi aceste comori istorice.